joacă Spider. Poate Spider-Man. Dar greșit! Să mai joacă Minecraft. Poate Spider-Man. No. Dar chiar mă întreb. Jocul ăsta pătrăsoț a fost întotdeauna pătrăsoț. Vreau să știe. Hei, salut! Nu m-am văzut. Astăzi noi să facem un episod cu Minecraft. Dacă tu sunteți pe canalul meu și chiar acum sunteți pe episod, dați-mi like ca să mă susțineți și uitați în descriere că v-am lăsat un link pe celălalt canal. Și nu uitați să scrieți acolo Sebic Gamerul și da, ca să urmăriți câteva tutoriale, nu știu dacă vreți doar câteva, puteți pur și simplu să dați și like dacă merge, dar dacă nu merge, nu știu, trebuie să telefon pe mine. Nu știu, eu am A10S și cred că, de fapt nu, cred că la toți merge, că dacă eu am telefon așa mic și băi, eu sunt repede, mă, uite-te cum sunt repede. Uite-te, dar uite-te cum sunt eu așa repede, ciu. Ca să dați un like măcar să fie așa de folos, să vedeți cum stau eu, să mă joc ce puțin Minecraft. Băi, pe Peaceful? Cred că da, e pe Peaceful. Bă, te rog să nu avei pe Peaceful. Bă, cine a pus Peaceful? Thanos! Bă, uitați-l pe Thanos. Scrieți în comentarii dacă și voi ați bătut pe Thanos. Bă, Thanos. Uite-l pe Thanos, măi. Thanos. Mai mulți porci și Thanos. Aici sunt. Bă, aruncă cu căcăței în mine. Slime. Ai, dai în gură. Du-te. Bagheta lui Harry Potter. O vedeți voi? Aleluia. Bagheta lui Harry Potter. Sunt Harry Potter. Ce mi-a dat-o? Nu mai tine. Nu vreau că ne smeți friends. Dai în gură. Stai să arunce. Odată. Nu, acolo. Fără scut nu pot să trăiesc. Înțelegeți? Nu crezi să repetezi acest proiect. Am luat pachet. Bă, dracu! Dă-i în gură la Marlan. Bă, dar ce draci ăștia le face cu mine, dracilor? Băi, dracilor, măi! Ard. Golden apple. Cine mai dracu mai aruncă? Bă, e blestemat, bă! E blestemat! Unde e dracu mai este un demon, un spirit, sau cum să numi? Ok, o să merg, deci aceea este o situație gravă. Piatră. Nu ne ajută. Suntem ca masteri, vedeți? Uite cum s-a cu pixelul ăsta. Să ne oprit, uitați-vă cu de... Mă spart dintr-o lovitură. Ca pe creativ, sunt de pe creativ. Opa, ce-am găsit. Aici e puțin mai... O secundă, cred.
da, cât de să zici că ăsta-i cărbune, mă, să fie așa de multe. Dai la Marălanu. Ce Gigele? Mai Gigele, mai, unde ești tu? Mai săgeți? Bă, ce cu porci sunt fraze ăștia care bă, se bat. De fapt nu, fraze, nu sunt de fraze. Bă, veniți. Nu vreau să iau aurul, dar parcă vezi că iar. Dai. Și tot nu înțeleg. Iei diamond ca să spargi. Nu știu. Deci, care-i sensul? Stai puțin. Dracu. Eu fug de aici. Pa. Nu sunt dragi ca vă... Uitați, sunt și un demon. Cu aripi. De când... Trebuie să fie un înger. Trebuie să fie un drac adevărat să poți zbura așa ca mine. Serios, Minecraft-ule. Și măcar să ne punem aici. Ca să merg de șmecher am. Uitați-vă, nu are așa nimic casă ca mine de șmecher. Doamne, am auzit parcă a venit și fantomele. Mi se pare că am văzut fantomele aia. Creeper. Și acolo un creeper. Stai, unde e... Ok, unde e patul? Sau unde dorm eu dacă... Ok. Hai. Mor de aici din casă. Bune să mai sunt săteani. Serios. Deci până acum nu poți. Mori. Hai, nici acum nu te-ai priceput. Ciudat. Oh, Creeper. Salut. Uite, hai că voi veni la tine. Hai, nimic. Ai dispărut degeaba. O să luăm pe timp. Doar așa zic. Bă, uite-te mă, ce urlă aici. Salut, butelie. De fapt, tu ești Petru. Unde e butelie, mă? Ăla mare și gras. Care... Nu spune. Părăsit. A părăsit. Părăsit satul. De fapt, eu o să salvez satul. Ca așa face un om. Unde... Bă, stai puțin. Bă, stai și ăsta. Oh, alo. Capuri. Știu, m-am luptat de 2 ori. Asta cred că e de foarte mulți ani. Îmi amintesc că m-ai făcut episod și vreau să fac aici ceva cu grădină în spate. Doar Petru care se deschide gura și... Bă, ce m-a speriat, parcă-i am crezut un villager sau Herobrine, că avea maica albastră, că vedeam acolo puțin albastru. Sper că e Herobrine, dar m-a speriat, că nu există Herobrine. Nu există Herobrine, că mă gândeam, mintea și s-a răzbunat Herobrine, că de ce i-am spus așa, poate. Dacă nu există Herobrine. Prostii. Aici
ce avem de diamante, cașmetri. Băgăm aici buzunar. Piu. Băgăm și asta. Ce mai vreau să pun? Asta. Bă, dar vreau să merg în aventură. Bă, ce nu mai fac un cal? Ce l-am luat din templu. Este... Bă, dar ce norocoasă lumea asta, că... Uite câte diamond-uri. Nu ne amintesc prea bine că eu am făcut lumea asta. Pur și simplu am găsit lumea asta. Am făcut la întâmplare și am găsit-o. Adică pur și simplu am dat în jos că aveam multe lume și am găsit-o. Două pachete lui Harry Potter. Nu vreau să cânt că o să te căcat. Că nu-mi place Harry Potter. Dacă vă place vouă, uitați-vă la fratele meu, că n-are cum să nu-i placă Harry Potter. Harry Potter. Avem și nevoie și de blocuri. Băgăm la buzunar. Așa nu, asta nu. Stai, așteptați. Acolo am avut o problemă așa mică. Deci, deci noi e ce ca burlanii. Deja ne foame. Bă, dar tu te las pe termen dacă ți-e foame, mă. Am nevoie și niște de-astea. Gata, mâncăm niște mare. Că mă potolesc numai 3 mere pe zi, dar chiar ăsta, personajul ăsta nici măcar nu ia niciun habar. Nu știu de ce, că chiar și dacă mă satură mănânc tot, că nu vreau să mai, nu vreau să duc așa de... Bă, zici că acolo, că s-a blocat acolo, am murit pe 500, dar cu armura aceea, eu mai... Dar chiar o idee bună. Malefic. Pare că arăt malefic. Pa, viață. Acum o să vă îngrop pentru totdeauna cu aceste blocuri care nu le-am luat pentru voi. Chiar dacă să arăte urât, nu vreau să vă iau niciodată în viață. S-a rezolvat. Ender Pearl. Nu știu, m-am luptat niciodată. Bă, da. Bă, dar și simți să mă duc în Ender și să... Măcar. Am. În sfârșit. Bă, stai. Bă, vreau să discutăm doar. Da. Să discutăm doar, vreau butelia mea. Pleacă tu de aici. Vreau să discutăm, Raid. Facem episodul cu Raid. Am crezut că să fie explorat, dar... Chiar așa să fie? Nu știu. Raidu. Bă! Raidu. Trebuie să-mi iau... Ce pot să-mi iau? Iau și eu. Repede în casă. Prost carbaletă. Dai. Prost carbaletă. Bă, niciodată nu am luat și un raid. Dai în gura la mare la... Băi. Ce e un pușcă din pas? Bă, fără doar o dezinversiune. Au rămas doar 2. Serios? Mă așteptam mai mult. Pleacă. Dar ce nu mori așa? Ce? Dar unul.
și ăla care a rămas, mă? Unde e? Că îl strivesc. Ciudat. Serios. Doar așa a fost. Bă, dar unde e el? Spune că a rămas una, dar s-a gândit. Uite-l pe Mărlan. Uite-l pe Mărlan. Bă, vreau să mă mănânc. Bă, vreau să mă mănânc, bă. Bă, vreau să mă mănânc, dar tu ce faci, mă? Oh my god. Ce-a fost sunetul ăsta? Am dat și eu mai încet. Bă, da, super că n-am știut că a venit ăla. Eu pur și simplu am vrut să fac un episod așa să pară că uite-te. Unde vine? Am vrut pur și simplu un episod normal. Și unde e raidul? Uite-i. Uite-i pe Mărlan. Mărlan. Bă, veniți să știu cu topoare. Nu glumă ce... Bă, tu ce cu... Plecați. Mori. Prost. Mai... Dar un prost acum. Uite-l pe prost. Doar încearcă. Vreau doar să schimbor ca să merg mai departe. Bă, da, să fie greu când să vină cu doamnă cu de-ăștia. Și sper ca să arunce cu iteme la sfârșit. Și să mă ajute foarte tare să... Nu știu. Bă, bine, ați venit cu vrăjitoare, da? Da, ați venit cu vrăjitoare. Numai la asta acum formulă. Unde? Uite boss-ul. A venit doar 3 de ăștia și mă așteptam mai mult. Da, muriți odată! Bă, nu mă lasă-mi pace, mă! Seara. Nu vreau să... Mai mulți mobi. Oh my god! Bă, dar asta nu gluma, să vină de aici, mă. Aia că de aici să vină. Nu văd. Ce să aștept, tăleacă? Unde? Uite, de Gelios s-a venit. Uitați-vă, mă. Uitați-vă că sunt monster de ăsta cu armură. Sunt așa de șin, vedeți? Hai vine vrăjitoare proastă. Du-te de aici, mă. Tu mă bați pe... Du-la! Hai, dai. Uite. Ai. Golden apple. Ce recordă viața, recordă.
Mai este vrăjitoare. Da pleacă mai ciudată. Trebuie să-mi iau și eu lapte, dar da, și... Mă enervează sunetul ăsta foarte tare. Urcă-le, ori. Nu-ți dau așa voie, mă. Du-te, dracu, de aici, mă. Du-te, dracu. Du-te, mă. Du-te. Nu-ți dau voie tu să te enervezi cu autorile alea. Cum pot să fug ei? Mănânc mult, dar repede. Uite, vrăjitoria. Bă, nu pleca. Bă. Am o surpriză. Proștii anului. Bă, da, ce așa de multă, mai. Ce... Băi, dă-i. Bă, da, ce mă tem acum. Când am fost... Inima e în loc acum. Chiar mă... Credeți-mă, inima chiar e în loc. Că dacă mor eu o să spun blestemat să joc să fii. Și unde dracu mai este răjitoarea? Uite pe Marlan. Nu bea. Nu-i frumos să bei. Nu-i frumos aici să bei. Nu-i frumos deloc să bei bere, că te bagă în mașinăria mea de turtat. Și tu cazi în groapă, tu mori. Bă, da, ce super să stai într-un raid. Abia aștept să văd premiul. Premiul de azi. Am luptat cu dragonul și și bă, ce a venit Dea a venit. Bă, da, plecați odată. Bă, ce? Avem și vrăjitorii. Estimați vrăjitori. Sebi în comentarii. Muriți. Doi monștri ăștia. Cum să mă lupta cu doi monștri? Ori. Avem și... Pleacă. Uite-te. Ori. Pleacă. Oh my god, ce m-a speriat! Mori. Să nu chem dragi, te rog. Uite ce ăsta. Dumnezeu cu noi să fie, Dumnezeu. Că au rămas un mob. Bă, dacă... Și nu pot să explic cum mă simt eu acum. Mă simt slab. Uite-l pe prost. Bă, nu m-am scut acum. Cum mă fac eu acum să plâng? Eu spun, n-ai câștigat raid-ul. Tu l-ai câștigat și numai tu nu l-ai câștigat. Așa se spune. Am câștigat. Trofeu. Dețin trofeul. Că mi-a aruncat cu iteme. Trofeul. Nimic. Păi trofeul, nu-l dați.
înțeleg că... Gata să le-am sfârșit. Sunt eroul lui Villagerii. Păi, să zicem că... Da. Sunt eroul vostru. Și v-am scăpat de toate chestiile. Și acum dețin iteme. Gratis. Sunt eroul vostru și dacă am atât a fost cu episodul. Deci v-a plăcut și ne vedem data viitoare. Pa, pa!